La colț, cur la colț. Firai să fii cur la colț, tu. Tu nesimțit-o. De ce ai dat drumul la vaci? De ce ai dat drumul? De ce ai dat drumul la vaci? Nu mă prind, nu mă omorât. Salutare tuturor, este Manuel și bine venit la un nou episod care vreau să facem portalul către Nether. Trebuie bă și să-i dau picul de dâmă. Fii atent că cade picul. Păi, dar eu n-am altână, că pot folosesc pe ăsta. Păi, bă, la că să facem Nether, portalul către Nether. Pe unde? În mina, la lavă, ca am eu găleată cu apă. Ok. Foarte seara. Eu mă duc să mai iau mâncare. Am eu multă la mine, 20. Și oricum am pus pe difficulty 0 deocamdată. Am făcut level 12. Vreau să facem 30 să încetăm și pickaxe-ul, Nu dar... pot să puneți scări pe aici în mine ca să coborâm mai repede. Na, mie îmi place așa. Eu cobor cu spate, că cobor mai ușor. Trebuie să știi că așa mi-e mai greu, da? Oh, nu. Că e să apropie la lavă. O să iau funa de aici. Ia. Eu n-am pus numai când m-am... Pe episodul 3, cred că l-am pus. Stai să ce părpării bani să fie. Water bucket? Așa. Obsidian. Dar nu veni, nu veni. De aia. Nu-i sigur. Nu încos pe drum. De să nici să nu vii până... Da, ești pe drum? Ok. N-avem torțe, căcat. Aduc eu? Adu, dacă ai. Nu. De unde? Nu mai că vine așa. Ai brightness-ul. Nu știu, stai. Brightness-ul? Da, ai de la lavă. Nu, n-am, că am făcut, când am făcut așa. Nu, hai și ia. Unde? Nu, așa. Ia. Thanks. Pune aici apă. Dă-te, ieși! Pune acolo apă. Taci. Și lasă apa, că când vine lavă să o acopere repede. Și spargi tu așa încet. Să vezi. Ui. Uite. Nu la apă. Uite, vezi? Vezi? Oh, mi-e frică să-ți bag așa. Cât ai? Dă-te de fătă mea. Am unul. Stai, mă. Dispe, dă-te. Dă-te, nu mai sparge așa. Ce mai ușor, pune-te pe shift și sparge cu shift. Stai pic, stai. Ai altceva de bloc? Ai blocuri? Da. Pune aici. De pietră. Pune aici. Unde? Aici mă unde eu, așa. Nu! Dă mie, mă, piatra. Sparge că pune aici. Dă mie piatra. Așa. Aici? Și de acolo. Nu-i bine. Mai jos. Da, mai către lavă. N-am blocuri, bă, mă gămești picioarele. Să știi că nu era să cadă în lavă. Ia blocuri. Taci. În spate. Taci. În spate. Ah. Stai, nu. Bă, copile. Păi de aici vine lava, ești prost. Mă sparge tu greu. Da.
Dă-te! Tot eu să mă dau. Bă, bine că mă faci și să scap blocul. Cât ai? 1. 3. Unde-i George? Tot unul, că cade lavă din cauza la apă. Că de ce nu? Bă, eu că știu. Bă, dă-te din fața mea. Pui mei, bă. Deci tu mă enervezi rău. Pe unde mergi pe acolo în vina aia? Hai pe aici. Aici mai este lavă. Chiar să mergem pe mine dacă n-am explorat-o. Lasă-mă cu exploratul. Poate eu. Dă-mi o din obsidian. Bă, nu te mai băga în... Paște și zei fața mea. Te nu mă disperi. Caut diamantul. Iar să cad în lavă, iară. Cred că pe ce lavă, perică. Băi! Adorei lavă. Ce om, dă-te! Dă-te! Bă, dă-te! Nu pot. Păi, Tu te bagi unde mă duc. Bine că apa asta și se duce. Așa. Tu ia obsidianul mai scap. La voi. bă, hai că mai faci așa odată. Ui, peste tot e lavă, nu puteți să luăm niciun obsidian. Pe unde mergi mâna aia? Ah. Nu mai da. Taci și du-te. Dacă nu mai știu pe niciun. Ești prost. Păi tu, hai să plecăm. Nu pe aici. Nu pe aici. Hai, du-te, explorează tu părți. Era într-un așa drept. Într-un A dracu de drept era. În stânga, în dreapta. drept și în stânga. În dreapta, nu știu. Nu te-ai drept sau Bine că nu mai știi nici asta. curvă? Găsâși. Vine la... Da, ceva. Uite, pe aici mă înseamnă. Bă, stau 10 minute să luăm obsidian. Unde mă pui mea cu obsidian? Cât ai filmat? 8. Pe degeaba. Și-ai oprit? Nu. Deși obsidian. Aici acum pot și taci. Și ia cu shift-ul, că dacă nu vrei să cazi. Că eu cu shift-ul spar. Cât ai? Ești. Pune apă. Wow. Bat. Fiu. Nu să va pe laterale. Cât obsidian ai? Bat. Și eu cred că am tot așa. Nebunule. Nu să va pe margini. Am făcut infart acolo. Mor, băgăite mele. Am 5. Și 6. De bă, n-am o găleată cu lavă. Stai, văd ceva acolo. Eu 6. Să pe acolo. Băi, Mai... tu apă aici. Unde? Aici.
Cât ai? 7. 6. Bă, care în lavă astea? Bă, ce prost-s. Bravo. Am stupat cu obsidian. Cât obsidian ai? Handicapatule. Eu am 7. Te trebuie ajut de 15. GG. Și când mă gândeam că terminăm asta. M-am sacrificat atât pentru enchant. M-am dus pe la mama naiba pentru enchant. Și mă mai stau și aici mult. Cât ai? 6. 10. Hai că e bine. 3 sus și taci. 17. Trebuie să facem și flint. Flint în stil. Am eu. Flint în stil. Da. La ce ai vrut să dai foc, mă rog? Dacă era la casă te opăram. Am cremele, de fapt, din ăla. Așa am eu și aer. Am zis eu. Și aerul, deci ok. Aer nu avem noi. Boost. Tu întreabă. Sui și nu mai fă. Am 16 cremele. Bravo. Ai luat din chest? Da. Doamne, din ce fac seria cu el, nu știu. Păi tu ai zis de prima pasta. Eu? Emanuel, Păi dai, dacă e fain. Dacă am muncit la ea. Dacă gândește că e tot pe survival. Bun, vrem să facem o casă mare din quartz. De-aia am vrut să facem nether. Nether portalul. Facem mai mare sau facem altă? Ce? Facem altă sau facem altă? Facem altă. Două. Păi da, asta o răspăstrăm pentru aici, aproape de mine. O facem portalul aici. Tu în dreapta și tu treci. Fă portalul. Ia obsidianul. Dă-l. De acolo, în dreapta. Stai de fără, pentru că de bun. Da, mi-am spus și eu o hartă. Uite căstuța. Bă, nu ne ajunge. Ce portal faci? Portal, portal. Doamne ferește! Ce? Asta doar două sus, mă. Tu taci. Nu mai avem obsidian plus. Așa trebuie să facem. Dă flintul. Ai tu un iron. 1, fix 1. Dă-mi un sabi ca să mă duc în aer. Păi sta pe fără mobi. Și eu cu quarțul luăm off camera. Ops! Cremene! Flint, cremene, tot. Da. Bun. Și cam atât cu acest episod a fost mănânc. Dacă vă plăcut, nu ezitați să apăsați butonul la care am fost aici alături de tine și ne vedem data viitoare. Pa!